Slobod! Ziua bună, Ioane! Da, bună, Pedra. Auzi, mă, Ioane, socrul tău e în Consiliul Local, așa? Să tot plimba el de la stânga la dreapta și de la dreapta la stânga, fix cum faci tu amu. Să duc, bă, Felicia! Ce dracu ai acolo în brață? Ce ești așa palid? N-auzi, mă, că s-a dus? Unde s-a dus, mă? Dracul, Italia! Mai hai, stai jos, o ți rămă să bei un pahar. Să spui, mai uiți de năcazuri. Din suflet. Din suflet. Hai că te văd așa năcăjit. Noroc. Sănătate. Apoi, măi, Ioane, asta trebuie să se întâmple odată și odată. Felicia e fată cu școală, mă. Cât crezi că mai rezistai aici la noi, în fundul ăsta de lume? Nu mă pare să mi ilă. Nu mă șalea pe mine, că eu deșăl, o crep. Pleca la o școală din aia de vară. Ce vară, Ioane, că acum mai toamnă. Da, mă, dar la Italia alta e clima. Nimeni mi-a lăsat și un belet. Dragă Neluțule, am tot cumpănit lucrurile. Știi tu că am vorbit noi de Italia, că aș vrea să mă duc acolo măcar o lună, două. Nu mi-a plăcut deloc cum te-ai uitat atunci la mine. De asta nu m-am hotărât să plec noaptea și să te pun în fața faptului împlinit. Ești tare imprevizibil. Școala asta e o ocazie pe care nu vreau să o ratez. Știi tu că a venit profesorul ăla italian, simpatic, și ne-a vorbit de ea. Mă întorc în maxim 2 luni, a ta pentru totdeauna, Felicia. Aia numai a ta, numai Ioane. Și drept să spun, eu nu-i găsesc nicio vină. De aici scapă cine poate. Uită-te tu aici la Petrea aici de față. Petrea e un nihilist. Adică Telea nu mai dă 2 bani pe societatea civilă. Și asta pentru că nici societatea civilă nu mai dă 2 bani pe el. Și atunci omul s-a refugiat în nihilism. E, cuvinte mari mi-e ilă. Om cu școală. Nu vezi? De asta am video amul la tine. A dracului de tehnică. Uite, vezi tu asta. Uitat-o italianul la noi. Felicia o păstrat-o superină ca pe o icoană. Italianul o șmondea la ea tătă ziua, tot cu ochii beliți ca cepele. Amu, noi nu ne pricepem la de-astea, dar tu, om cu carte, poate ai mai văzut așa ceva, că eu n-am pace până nu văd ce-i înăuntru. Bagă-te! Good day to you, kind sirs. Can I bother you for a glass of water? Ce zici asta, mă? Apă, cred Water, că trebuie water. apă, mă. Apă. A2 așa se vadă. Thank you. Thank Cum e you. apa de pe la noi, mă. Ce zice? Zice că e bună. Uite cum îi place, mă. Thank you. Nice piece of technology you've got there, may I? Ce zice, mă? Lasă-mă că ăsta știe. Nimă. Știe el ce face, uite. Mă, tu la... Romanian girls, very beautiful. Ioane, asta nu-i Felicia ta.
O naturel, mă, cum zice franțuzul. E cap, nu e muiere. Bă, Ioane, bă! Să nu faci ceva necugetat, am auzit ai?